Aricel la grădiniță. Poveste originală. Aricel abia aștepta să înceapă grădinița. În fiecare zi își imagina cât de distractiv va fi acolo. Și iată că ziua cea mare a sosit. Aricel pornește voios spre grădiniță, unde speră să-și facă o mulțime de prieteni. De îndată însă ce pășește în curtea plină de animăluțe vesele și gălăgioase, timiditatea îl cuprinde pe neașteptate. Mai mult, câțiva prichindei zburdarnici se îndreaptă grăbit spre el. Oare chiar vin spre mine? Ce mă fac acum? Gândi Aricel ușor neliniștit. Copleșit de emoții, Aricel își ridică țepișorii, iar când micuții jucăuși se apropiară de el, îi înțepă fără să vrea. Au! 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 Se aude de jur împrejur. Într-o clipită, Aricel rămâne singur și trist. De acum sigur nu va mai vrea nimeni să se joace cu mine. Își zise el cu inima strânsă. Și fără să mai stea pe gânduri, rușinat și cu ochii în lacrimi, Aricel pornește în fugă spre casă. Dar în graba lui mare, Aricel se împiedică și se rostogolește ca o mingiuță, umplându-și țepișorii cu frunze și firicele de iarbă. Nu era destul că i-am înțepat. Acum sigur vor râde cu toții de mine. Gândi el și mai întristat. Spre marea lui uimire însă, animăluțele alergară iute spre el, întrebându-l îngrijorate. Aricel, ești bine? Ai pățit ceva? Stai, te ajutăm noi să te ridici. Aricel simte cum inima îi se umple de fericire. Prietenii pe care doar și imaginase sunt acum chiar aici, lângă el. Cu grijă și blândețe, ei îl ajută pe Aricel să îndepărteze frunzele din blănița lui înțepătoare și să se ridice. Și iată cum, în doar câteva clipe, tristețea se risipește. Acum, Aricel și noii lui prieteni fac baloane de săpun, iar el le pocnește vesel cu țepișorii lui. Poc, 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 ce veselie! Curtea grădiniței răsună de chicote și voie bună. Aricel și-a învins în sfârșit timiditatea și descoperă cu bucurie cât de distractiv poate fi la grădiniță. Dacă ți-a plăcut povestea lui Aricel, nu uita să urmărești și alte povești pe canalul Cărticica Veselă. Pe curând!